Știai că pe telefoanele Samsung ai opțiunea de fereastră în fereastră? Adică dacă ești pe YouTube, poți să faci fereastra mai mică și în același timp să navighezi și prin telefon. Salut, eu sunt Dan de la Phone Guide și astăzi vreau să vă vorbesc despre ferestrele multiple de pe telefoanele Samsung. Ce sunt aceste ferestre multiple, cum le putem deschide și ce opțiuni de utilizare avem. Haideți să vă arăt cum le puteți activa. Va trebui să mergeți la setări, iar aici mergeți în jos până la caracteristici avansate și aici avem opțiunea de ferestre multiple, unde avem 3 opțiuni mari și late. Vă voi povesti despre fiecare în parte. Haideți să o luăm pe prima. Este glisați pentru ecran divizat. Bun. Ea este dezactivată. În momentul în care o activez și folosesc două degete, le pun jos, glisez în sus și ecranul se va împărți în două. Haideți să vă arăt și cum funcționează. O activez, iar acum ies, merg pe internet. Aici am site-ul Bursei de Valori din România. Folosesc două degete, ating în partea de jos și glisez în sus și după cum vedeți, ecranul s-a împărțit în două ferestre, iar aici pot să aleg, de exemplu, aplicația de calculator și sus am Bursa de Valori, iar jos am calculatorul. Haideți să vedem și ce opțiuni avem aici. Avem o iconiță mică cu 3 puncte. Dacă ținem apăsat pe ea, putem să facem schimb. Calculatorul a trecut sus și site-ul jos. De asemenea, le putem modifica cum am fost inițial. Și avem și opțiunea de salvare a acestei configurări. Putem pe ecranul acasă sau în panoul de aplicații lateral. Dau pe ecranul acasă, iar acum dacă ies, această configurație mi-a rămas salvată aici și pot să o deschid oricând. Bun, de asemenea mai am aici o bară albastră. Dacă apăs pe ea, pot să schimb la altă aplicație. De exemplu, pot să aleg YouTube-ul și să urmăresc un clip pe YouTube. Sus am Bursa de Valori pe internet. Ce mai avem aici? Pot să fac ecranul mai mic. Și aici am prima fereastră, aici este cea de-a doua. De asemenea, pot să revin la împărțirea în două, pot să fac YouTube-ul mare și de asemenea pot să închid. Bun, acum haideți să mergem la cea de-a doua opțiune. Aceasta este glisați pentru vizualizare pop-up. Iar aici este un pic mai simplu, nu va mai trebui să folosiți două degete, doar unul și va trebui să glisați din colțul din dreapta sus. Activez și această opțiune. Zona din colțul de sus poate fi făcută mai mică sau mai mare. Vă sfătuiesc să o lăsați mai mare, deoarece nu iese chiar din prima. Acum mie mi-a ieșit, dar dacă o faceți mai mică s-ar putea să nu iasă. Pentru ce este bună această opțiune? Din nou, dacă merg pe YouTube și vrem să urmărim un clip, este foarte simplu. Punem degetul aici sus, facem fereastra mai mică, așteptăm să treacă reclama, dăm omite, iar acum aici am clipul de pe YouTube și pot să navighez de asemenea prin telefonul meu. Bun, și acum, cea de-a treia opțiune este ecran complet în vizualizarea de tip ecran divizat. Este o opțiune care a apărut cu noul Android 16 și One UI 8. O să vă arăt despre ce este vorba. Deci dacă avem ecranul împărțit în două ferestre și activăm această opțiune, putem să facem cele două ferestre mai mari. Ea este oprită acum și o să glisez cu două degete de aici. Am împărțit ecranul în două. Iar acum dacă o activez, haideți să vedem ce se întâmplă. Nu știu dacă ați observat, dar cele două ferestre au devenit mai mari. Bara de navigare de jos a dispărut. De asemenea, partea de sus unde aveam ceasul și semnalul, o dezactivez. Mi-a apărut ceasul, semnalul, a apărut bara de navigare de jos. O activez din nou și cele două au dispărut. Da, deci este iarăși o opțiune destul de faină. De asemenea, pe One UI 8 pot să fac fereastra de jos cât mai mică și atunci, de exemplu, dacă activez aici
calculatorul, cum am avut prima dată, pot să-l fac micuț de jos și micuț de tot și acum dacă apăs, mi-a apărut calculatorul mare. Deci aceasta este o opțiune, iarăși pe One UI 8. Bun, acestea au fost cele 3 opțiuni de împărțire a ecranului în 2 ferestre sau de ferestre multiple. Sper că acest clip să vă fie de folos. Mie mi se pare o opțiune bună dacă vrei să faci 2 lucruri deodată. De asemenea, lăsați-mi în comentarii ce părere aveți despre această opțiune și dacă ați testat-o. Dacă aveți întrebări, vă voi răspunde. Puteți să vă abonați dacă vă place tipul meu de conținut și de asemenea să-l share-uiți și ne vedem la clipul următor. Să aveți o zi faină!